Bună, sunt Sara și astăzi vă voi arăta cum să faceți un balon din hârtie. Cam așa. Haideți să începem. Aveți nevoie de o foaie pătrată. Eu am cam îndoită, o să dar nu contează. Și prima dată trebuie să o îndoiți așa, pe jumătate. Așa. Și în partea cealaltă. Apoi un triunghi. Așa. Am deja îndoită, deci pe partea cealaltă la fel. Apoi, după ce ați făcut chestia asta, întoarceți pe partea cealaltă, apăsați în mijloc și luați părțile de aici. Deci, în pătrat trebuie să ajungeți. Așa. Luați părțile astea. Așa. Așa. Și le îndoiți în triunghi. Așa. După ce am obținut asta, pe partea și pe alta, îndoim așa. Cum am făcut semnul de carte fluture, mai țineți minte? Așa faceți până acum. Doar că de aici totul se schimbă. Faceți și pe partea cealaltă la fel. Tot îndoiți așa. Asta. Așa. Apoi, luați partea asta și o îndoiți aici, în mijloc. Aici. Și pe asta la fel. Și pe partea cealaltă procedăm la fel. Îndoim pe mijloc. Așa. Și asta la fel. După ce am obținut așa, luăm unde avem părțile astea așa, le îndoim așa și cealaltă la fel. Și pe partea cealaltă la fel. Îndoim. Așa. Și așa. Apoi luăm colțul ăsta de aici și îl băgăm înăuntrul, băgăm colțul ăsta înăuntru aici. Asta este partea mai grea, dar sigur veți reuși. Și mie mi-a fost greu la început, dar așa facem și cu cealaltă. Luăm partea asta, colțul, și îl băgăm înăuntru aici. Ok?
Așa trebuie să iasă. Și faceți pe partea cealaltă la fel. Luați colțul și îl băgați unde v-am spus. După ce ați făcut chestia asta, trebuie să vă uitați unde aveți gaură. Eu am aici. Și pur și simplu suflați. Și uite așa a ieșit balonul din hârtie. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Pa!